Salutare lumea, bine la un nou episod din Dama. În acest episod vreau să vă zic că facem o nouă serie de astăzi care o să vă învăț niște trick-uri. Eu să vă învăț Bica Bird. Trick-ul arată cam așa, un avalanș folosesc. Da. Trick-ul este pentru mine ușor. Da, spus. Așa. Bine. Ăsta e trick-ul. Da. Și ca să știți acest trick trebuie să știți Bird și in. Și am dat la Bica Bird in. Da. Și trebuie să știți și Bica Pin. Am zis? N-am zis. Bă. Este Bica Pinul. Da, ăsta a fost tutorialul. Dacă să lăsați un like și un comentariu în descriere și să-mi spuneți în comentariu ce trick vreți să învăț. Dacă vreți, eu... Nu, să nu spuneți. Că vă învăț eu pula flip. N-are rost să spuneți că poate nu le pot. Dar lăsați un comentariu. Atâta îmi trebuie. Comentariu să vedeți. Să dacă mai vreți niște episoade. Dacă se strâng 2 like-uri, este bine. Eu am fost Dario. Bye bye. Ne vedem data viitoare.